Vă salut! M-am apucat să ansamblez această drujbă care a fost primită tot la sacoșă. Am pus set motor nou, semeringuri noi, garnituri. Lipsesc foarte multe componente. N-avem pompă, n-avem melc, n-avem gheară, filtru. Aceste piese toate lipsesc. Asta trebuie să le pun de la mine. Filtru de aer, eșapament. Acesta a fost eșapamentul care a venit această drujbă. N-am cum să-l mai pun înapoi. Suportul de la carburator a fost strâns așa de tare că a ieșit. Asta de la unde se înfiletează șurubul în afară. La fel, am pregătit eu altul. Pompă. Tot ce trebuie. Carcasa deasupra superioară a fost decât aceasta. Capacul de aici la filtru lipsește. Am pregătit eu o carcasă completă. Am curățat-o și o punem pe asta înapoi. Și de carburatorul l-am curățat înăuntru, vizual așa arată bine. Dar să vedem dacă funcționează. Și acesta. Am pus pastă de blocare. La carter am pus cam multișoară. Șuruburile la carter. Și acum vedem. Amortizoare lipsește. Deflectorul de aer. Mulți nu-l folosesc. Cea mai mare prostie. Pentru că acesta ajută foarte mult la reșirea motorului. Nu este pus așa doar să fie pus acolo așa. Acum o să punem pompa, toate componentele care lipsesc. Pregătit o pompă, este funcțională. Piesele care le pun, bineînțeles, nu sunt noi, dar sunt funcționale. La set motor care a fost, am vrut să pun aceeași galerie de admisii. Dar, după o verificare mai atentă, ia uitați-o cum este. Așa că n-am mai pus-o. Înapoi, setul care a fost pe acest carter, că drujbă putem să o numim încă, că nu e completă, este funcțional. Băiatul care mi l-a adus drujba a zis că trebuie setul înlocuit. Bine că am înlocuit setul, dar mai funcționa și acesta. Destul de bine. Pistonul nu este zgâriat, nici partea de admisie, nici evacuare. Dar am pus unul nou. Dacă tot l-a cumpărat, punem șuruburi. Foarte multe șuruburi lipsesc. De reglat bobina, am reglat o coleră de 0,30 ca să fie cât mai aproape bobina de volantă. Ia uitați distanța. Fie cât mai aproape. Am pus aproape totul la loc. Nu vrea să pornesc. Doar cu benzină în cap, la piston. Eu îi dau pe partea asta la carburator. Tot aceeași chestie. În schimb, să alimenteze sub nicio formă. O să vă arăt imediat, să vedeți cum facem. Și apoi o să punem un carburator nou. V-am zis, eu l-am curățat vizual, pare că ar fi în regulă.
Dar în condițiile care a fost, nu știu. Demarorul ăsta are acest mâner foarte mic, nici nu-mi încape deștul. Atât. Mai departe, nimic. Am încercat la reglaje în toate felurile, fără niciun rezultat, nimic. Acum o să punem un carburator. Nou, doar să vedem dacă funcționează. Curge benzină, înseamnă că filtrul este în regulă. Supapa. Să vedem carburatorul ăsta și zice nou. Dacă funcționează. Am pus noul carburator. A pornit din prima. Fără șoc, fără nimic. Fiindcă a fost șocul tras de atâtea ori. Nu mai punem șoc, nimic. Ieșe fum foarte mult, fiindcă am uns rulmenți, semeringuri. De asta ieșit așa mult fum. Bun, acum o să pun capacile la loc și o să-l las pe acesta. Dacă este de acord proprietarul să-l cumpere, de bine, nu? Să-și ia altul, el. Bun, am terminat cu această drojbiță, am pus capacul. Acum, dacă vrea proprietarul să-și înlocuiască capacul, nu știu, poate. Are restul de aici, îl dau înapoi acasă, ca și piesă, carburatorul, îl dau când am ce face cu dânsul. Set motorul se mai poate folosi. Drujba este a unui băiat care mă urmărește din sat de la mine. Inițial a vrut să o facă el, dar a zis că e mai complicat. Are un canal de YouTube și el postează. Acum mai trebuie capacul de la lamă, deci din față nu nimic. Ulei bagă foarte bine, o pornesc imediat să vedeți. Cam asta este. Am pus filtrul de aer nou. Mai trebuie mânerul acesta. Înlocuit am, dar nu se potrivesc aici, care le dețin eu. Am niște modele mult mai robuste, dar nu se potrivesc. Deci așa vine, invers, cum ar fi acesta. Și nu se potrivesc. Acesta este la fel. Este pentru altfel de rezervor. Dar mă repet, poate are acasă el vreo unul. Ia să o pornesc fără capac la ambriaj. Nu recomand așa ceva. Eu l-am strâns foarte bine și de asta. Am pus și deflector de aer. Uitați-o. V-am zis să ajută foarte mult la reșirea motorului. Acel deflector. Nu este pus doar de frumusețe acolo.
bagă ulei. Foarte bine. Cam asta este și cu această drujbiță. Toate culorile posibile. Vă salut și numai bine!